Lasă-mă, durerea mea. Stai să pun și casca. Ne-a dat la grabine, măi, poată! Să moară dacă nu ești drăză, mă soară! Stai să pun ăsta. Bă, pune și ce idei în ureche! Mă bagă la mariconi. Pune și ce în ureche și mă pune și mă puse! Trage acum. Aoleu! Nu mai râdeți, bă, dracu, că nu mai mă bag pe ele. Le arunc. Du-te, mă, să mă duce de râsă! Sunt sexuos și dracu. Bă, scurați oamenii ăștia, bă. Stai mă, doarme oamenii ăștia. Ce te văd, bă? De ce n-ai în afară? Madre mia. Păi n-aveam eu training, mă, dracu. Ce poze că fac video, nu pot. Eu mai trebuie să mă puse șergei ureche să nu te mă Uite-l, mă. Am peneți roșii care se potrivește cu bluză. Oh, perfect! Poți să le snuiești, poți să zici că ai 25 de ani, frate? Este? Da, pe stradă nu te recunoșteam. Băi, îți mai trebuie Adidas, nu? Auzi că are roșii, mă. Tenis. Are macuci roșii, nu? Tenis roșii. Trebuie să iau. Doamne, Doamne, mâncați-a sufletul. Asta e săracă, nu cum putea. De ce dracul o ți-a apucat capul ăsta? Nu mă îmbracă în urmă așa ceva. Ei, nu știu, că dacă are... Că ce, mă, dacă e comod? S-a îmbrăcat așa. Da, au din aia. Are din aia tare aici, care să... Pentru șaf? Are, mă? S-a îmbrăcat sigur în capul ți-am ținut al dracu, tu cu tot. Dar are din aia tare la fund, la ca să nu bată la... Ai, că Ai, tată. Gata, taie. Ce vine pe măsura ta, frate? Ești pe... E pe... Dar ridică ăla că tricoul mai sus ca să fii mai sexy. Ridică tricoul Hai, ăla. mai, că mă strânge dracu. S-a moare, eu de-aia am înțeles. Nu, dar ai din aia tare aici la fund ca să... Nu, păi nu, că nu-mi place. Am luat de-aia, fără tare. Ah. Am luat așa de-aia cu umflătură. Ah, da, nu-ți mai trebuie. Nu, mă, dar cu ăștia ești... Sunt drăguț. Nu, dacă așa cum nu-și mă puse și spice ție ureche, te duci toată cu două guri, te duci pe care nu mai Stă bine, au ce să... E n-am pus sexy, mă, ce-i că e? Să-l acoperi bluza de aia și nu la... Să-l acoperi, dar e bun așa, da? Dar n-am Ia curbat. uite, e... Lasă-l, tată, că stă bine. Dar... Păi nu mai filma acum, nu? Ți-ai pus băști. Ah, băi, ai, da. Stai, mă. Hai că nu mi-e dat. S-a sortat, te vezi cu tot, cu cască, cu tot. Și cu tenis? Ești Mâini faci furori. Când dacă ești cu bicicleta, mâini faci furori, nu? de mâine gobulă. Striga ăștia că face turul Spaniei acum. Dracu e. Auzi, dar nu vă jos la... Da, el are de-aia cu de-aia în pură aici. Da, da. Voia în cur? Ochelari și... Dar parcă e să mai lași, mă, dar cum vine ca la tine așa. Ai, lui Gogu.
Ești, dă de încolo. Da, e. E. De ce? Ia, dar încheiți casca. Încheiți-o. Mă, că nu este asta afară din casa așa ce aveți voi. Ce case? Dar faci-mă pe la garaj. Dacă pune invers, are ceva? Nu, zici că ești mecher. Nu este ce aveți. Da, e cam strânsă, mă strânge. Păi dacă are ceva Mai slăbește, mă. Mai strânește. Aoleu, Doamne, ce-am pus? Mâine, că nu ieși dimineața. A, ești. E, Ai, da. ești. E ca cercei, ca și cum ai avea cercei. Da, nu, ai față de biciclist, nu. Și cu mănușile alea ești dat. Dă-te încolo. Ai față și cu ceas la mână, ești, dă de încolo. Ce mai vrei? N-ai treabă. Ești... Da, papuci ăia. Bă, dar la spate ai buzunar sau ce e acum? Da, buzunar. Are Da, în format. cazul în care te caci să... Depozitezi. Pe drum, dacă te caci pe drum, intră în buzunar. Depozitezi, știi, în Pe aia casă. scoți. Da. Are, mă, buzunar aici. Doamnele, tu și cum Ia arăți, vezi pe mine, am buzunar aici. Și la bluză ai, mă. Tu la spate? Da, mă, da. Acolo, ți-l-am desfăcut eu. Dar câta disagă ai? Da? Ți-l-am desfăcut eu, mă, pe acolo. Aha, aici e acolo mâncare. Da, pe mâncarea. Atunci mă duc la metal, nu e cu astea. Nu, dar serios ar trebui să te duci așa. Ce te faci ce nu se Mă răsărăți destul voi, dacă mă râde toată lumea acolo. Acolo toată lumea se uită la românași care vin cu mașini străini, bengoase, nu știu. Vine și Nelu cu bicicletă. Mă vedea pe mine. Toată lumea râde ca tine. Și când te mai vedea și cu consumația asta, a zice, a luat-o rea ca să ne află. Hai, dar papucii aia ți-ai luat și parcă ai avut presimțire. Da, mă, ai avut presimțit tu că o să ți-a ăsta roșu. Ți-a... Da, băi. Serios, că se potrivește exact cu casca. Are alb, negru, are tot roșu, tot ce vrei. Mi-a luat bogul și ce trebuie. Ești una sigur pe acolo, ce vrea, dragă, cu am pic cu tot. Nu, dar cel mai bine îmi plac pantaloni. Restul ar fi cum ar fi la pantalonii de puta mare. Hai, mai uite o dată. Nu, e sexos, nu. Bă, dar rău nu-ți stă, Nelu. Dacă vrei să mergi serios, mie îmi place cum îți stă. Hai mă, lasă-mă, dracu, ce Atâta dacă e echipament de bicicletă, Vasilica. Hai mă, lasă. Mie mi-e rușine să ies în casă. De ce, bă? Mă vede un vecin, dracu, ce zice? Ce zici, echipament, dar ăștia nu, că ăștia sunt Știi, Nelu, ce învățați. faci? Duci până în garaj cu haine de casă. Acolo te schimbi, știu și pe bicicletă. Nu, mi-au un rucsac. Și te Când schimbi ajung la râu, câmp, la râu acolo, acolo, acolo te când nu mă schimbi. vede nimenea, acolo mă Bă, ce schimb. dracu mai te muncești? Și mai mergi 2 minute cu bicicleta, vii înapoi, sau? Ia să Iar te chinuiești după aia să te dezbraci, să te îmbraci. Nu, mă, dar ori te duci, ori nu te duci. Asta, da. Dar Asta să aveam nu-i și eu, doamne, echipament. să-mi iau una. Că aia care o am acolo e ruptă, e spate. Echipamentul Ai luat-o de la secă? întreg, nu așa. E tocul. Ah, ia uzi, echipamentul Dar nu o puneam pe cap. O E țineam întreg, așa. deci ăla, da, am văzut și eu din ăla. Dar ăstea, ai și tricou. Dar dragii sunt mortali. Nu se mai lași, doamne, sunt de aia. Sus de ce nu se dai, nu se mai Nelu, dar dacă îți lua din ăla cu tot așa mulat, așa pe cop. Da, că sunt și de alea. Du-te, mă, te puteai du cu Ca la not, știi? Ca la not, așa. Hai? Ce? Du-te, necă, și să facă regă. Lasă-mă, ca să te simți bine stai. Du-te, mă, dar ce? Pantalonii poți să-i mai păstrezi. Nu-mi imagineu. Eram sigură. Dar nu știu dacă ăla o fi mai... Da, nu, sunt tine. Nu vreau să mă ștrap, este, mă,